Ca să mai ții minte, tu la tine erai 8 ani, ți-ți mai ții minte. Mă țineai minte. Păi neasim. Ia zici, mă ții... Neasim, că neasim ce buzu, șcămbi și ceva. Șcămbi, nu aveți. Nu aveți ceva. Biserica Coții, născânti căruții, că era cu lampa Vaiana, era căruția Coțelul. Proiectul... E, mai ții minte de fată nică, așa, de când erai? Cum era hoara? Cum nu țin hoara, tot hoara o țin minte. Tot o țin. Dar degeaba se praf. Deci biserica veche și... Papu Cota, vine rațel și că avea casă cu etaje, avea câțiva ani de rechie, avea de istă. Și vine uns să-i da 70 de napilone ca să vindă casa. Ața, ce avea cop. Și nu vreau să vindă. Nu vreau și apoi a dus și praful să-i lase pe ulița de apoi. Când mă s-o vindeau și la 70 de napilone. Da. Apoi a rămas stil sota Ciufecu, Neli Ciufecu, ți-a rămas acolo. Tu răs mutarea în Cuceau și nu a ți-l chit acolo rămas în pleasă. Ma cu ce băna ele cu pleasă? Ce făcea? Cu ce băna? Deci făcea comerț? Ce făcea? Făcea comerț. Făcea postave de vindă și vindea la turți. Lua turții de casă. Făcea postave? Da. Care le făcea postavele? Mulierele? Mulierele. Întârțeam și le vindeam la ele. Turții le vindeam, lua de apoi de aici. Le vinea din Zeana? Le dădeau cocobete de hârtie, ce lua. Da. Pleasa de Ghios era. Turții, acolo era turți, mai mulți turți. Mergea cu... Pleasa din Zeana. Avea și cârvânari vechi, ți trățea pe acolo. Da. Aici ți venea cu sare. Avea cârvânari cu tisățele să-l luăm din o parte, nu de la altă parte. Ducea caș, ducea lapte, ducea. Păcat de țacoară. Păcat. Da. Era mult mușată. N-avea apucat aici de greții, ți vin răuași, dar apoi venim și noi. Ne dusă și noi de tavan. Din eram acolo eram născuți acolo stătea. Acolo stătea, Ghim. Ce-și fac? Voi erați nici voi? Că am fugit. Nine de 8 ani. 8 ani. Da. După care era... Tine era camanică. Mine eram camanică. Că după vine la letase și după vine la letase fapta oa. Da. Tase, rite. Da. Deci să-mi fapt să ai... Mine mi fece acolo, talbani. E, tine și tăta Flora și... Când puneam acolo... Și Torania. Când puneam sărună, că de acolo de aici, de băgare... De sărună vă luară, e. Sărună acolo, aici tu, rite, frate, mi plângea că mine voi tate. Duși tata a rămas acolo jumătate de ani de vândut casa, de vândut lucrurile. A rămas... A rămas după jumătate de ani vine. Da, pleasa. Și voi ca ai vă luat după aia? Colanț. Ana zis Colanț. Era 300 de femei, nu era puțin. E, nu fugiră toți în oară de... Toți cu unorul fugiră ței. Toți cu vaporul, toți. Din răței de Grece și răței de Grece, după aia... Haide, era Spiro Fendo, iertatul, că ziniți voi Fendo, că uite din răței de Grece... Care e Spiro Fendo? Spiro Fendo, frate del tate. Spiro Cliva? Spiro Gheorghe, ți-l fi vâtă mare, ți era legionar, 40 de legionari în groapă. E, mă vezi tine, cum s-a adunat aici oamenii cu pleasa, ca eu știi? Cum să... Era 300 de familii să facă, da. 300 de familii, dar apoi era carabini răței de Grecia, oracelea, țeia, duseră oamenii. Și duseră oamenii, pitu, ai venit, ați-l vei cât în casă acolo, cât în cameră. Ce trapsel să facă, da. Și noi, carabini de talbani, de apoi, nu duseră, da, tu, una pândură acolo și nu putea să sta acolo. Mea care de apoi, cât să acolo la moștava, tu în cameră goală stăteam la uși, tu în cameră. Nunta lui Floru facem tubur, mai vine la Levi Mitra, duse de tricuri, duse rățele, și acolo facem nunta și de apoi tati băgă tortombre, băgă casa să facă.
După el, după te-ai țărtus casele. Ne-a zis iară noi nu mutăm acolo. Venea țel Bulgarie, măi Popescule, o să-ți moară copiii că e casa aud. Tate crală un sobă mare cu burlane de vigra. Da, ca să deist, să facă casele. Câte tractori. Ale din așteptare cu o călăraș. Că era stilistra de mismăninte. După din așteptare să tum acolo 3 meși, 3 sămăni să tum. După ne-asem acolo, e bine era vechi. Ne-asem tu în casă acolo, dar nu putea să stea, că veneau oamenii la muierea sau... câte trapsuri, dar n-au licărtat, apoi să-mi duc pe pulter, bine mutăm acolo. La moștava tu bor, cu fese nu tare flori. Tu în cameră 6 ieșeau, 8 ieșit. Mă acolo avea cam mai mulți rămâni, era cam mai mulți rămâni și... Măsa era cabelul cu era poate. Multe trasuri ce fac. Multe peste măsură trasuri. Dar apoi în luară de model, le duseră Tulcea. Acolo venea lucrurile până în casă. Până în casă lucrurile se fac. Și că era Nicu, de vreo 3 ani, nu se minte el. Doamne, câte puțin. Acolo ce casă vă băgară tu model? Tu ce casă vă băgară acolo? Casă? Acolo e văzut de Bulgarie. Tata era ceamolie, acolo era ei. La uși băgară pe beagă, nu avea uși. Nu avea uși? Nu avea uși, era spartă hoara. Ceamolia de sus. Așa. Apoi stătum un verăș, fudir, le lăsăm butoaie, de este patru, ți aveam, le dedem la șeful de post, nu mai ne lasă să fugim. Și le dedem și fugim după. După ne-asit că... Nu poi ne-asit model. Nu poi ne-asit model? Nu poi model. După de model, ne-asit călăraș. După ne-asit călăraș. Da, de călăraș după din îmbalat. Câte mișcări. Istorie. Da, istorie mare. Da. Ne-asit tu casă de nemți, oa? Da. Casă de nemți. Dicea nemții, înțeleg cu nemții în casă, le luăm în rații, mă, era zăpăciți. Acolo ducea forțat, pisteri, forțat. Jandarmi, pățele. După la aliment și luară perli și ai fuzire tu stu. Fuzire și? Da, rămasă. Ți la casele ații de aici. Acolo când eram în... Când mi-ai pleasă acolo, mi-adunai cu... Un muliareț era de Vangheladze, zice că himnei. De Vangheladze, da. Acel săracu venea tot în a de ne vedea. Tot în acel Vanghelie de aici. Nu știu de Vanghelie, nu știu cum îi desa. Din Evanghel, era acel. Așa, din Evanghel. Dar apoi acelul, că la chita că era mitru, trapsem noi că nesem ocoții. Că ne-asim noi acum ne alinăm și de-a prin și când discâmbele, că era stămăria, era de august, de 15 august. Stămăria ți era, mă, după aia o feață, după ce am bisercă, feață, de niziatul neau acolo. Și o întrebai mine, zici... Buzui film. Că nu știu, buzui cum nu zeai acolo. Și întrebai, zici, de care hiți voi, zici, de Vangheladze, zici, știți acum sunt este casă, ce casă, ți-ai rămas scâmbele. E zis, ea, aua zis, era de Agevela, ni zis, acolo era nu știu care zis, le știa ei. Noi ninga șopul eram noi, mă să sparsă șopul tu. Și sparsă șopul tu. Aveam, dau curii, dau vânduri. Unul vândut, tată, unul a rămas acolo. Unul a rămas acolo. Acolo a rămas. Și zis, Muncă prăpădită săracul, tată, cât munci. El ce făcea acolo, era cu... Nu avea oi el, ce făcea, zici? Oile aveam, le dădea și în cloș, știi, nu se dea el. El acolo făcea, ieșe de aici, era învățător vreo 3 ani. 4 ani învățător la clasa 1, că nu avea dascări. Nu avea dascări, da. Mai învăța el când trăsesc calea, îți dăceți bună ziua, când îți acasă și nu plângeți, să-ți dea mama și măcați. Așa învăța, mai era. Deci, ți învățător ești aici de la fața copiilor de aici. Așa e făcea să facă. Le învățat cum să poartă. Da. Peste măsură. Și preftul era
Paponastas, nu? Prefectul Paponastas, după Aici l-au apucat și mai înainte de el avea și alți prefecti. avea cum că era prefectul Gheorghu, era Coti, era... Tu ești prefect să Era ninga vrea să-i bădoși sprăzați, să ția dispot cum dățea. și nu apucară. Nu apucară ninga vrea. Ninga on de el. Da. Și era dispot era. Cât e trastă, răbă. E mai cum era ța că vine de Curceaua de iarse cărțile sau cum dățea? Că vin regreții de apoia, eu trap să repețel pe Papulampru și o luară... Papulampru era și-l preft. Papulampru era preft, era, dar era de țeu, nu... Și vine Rambarții și o luară azvara să se facă dada. Și de apoi fratul sunea și el după el și o vătămară și fratul. Doi vătămară? Doi vătămară de apoi. Azvara își trapsă, azvara de barbă, de ce. Da. Că ți-ai actora cât nu vrea să... Ce naiba avea? Ce avea? Greții vătămară cel. Îl vătămară că vrea să înveață, nu vrea să... Să înveață limba greacă. Limba greacă, nu limba românească. Gemitați aici. Maia mea era română, papul Kendra era grecu. Era împărțăți. Fratele sora era română, fratele sora era grec. Nu că era grec, mă vrea limba grățească. Limba greacă. Nu limba română. Nu vrea limba greacă să învețe. Pe așa se împărțără multe familii se împărțără așa. Da. Că le zicea grecomani. Da, grecomani. Ația vrea cu Grecia, alții nu vrea să-ți facă... Păi vine la papă cu pleasa, din adunare toate cărți de la biserică se leardă. Care vine, grecul? Grecul, da. Din când vin răței de apoi dispoti, ca să fac greți. La așteptare cu șcămbili, toți. Și torară din cale, cu șcămbili, dă pelși. Care tarame, nu știu, zicea, cu cruțe și știți. Cât e trasă, doamne. N-a apucat să introară. Dar apucă o tovară din cale cu șcămbile, cu șei și rătus. Cum l-a climat el, că dispot... Avea un număr, nu mă ți aminte numărul. Nu știu cum l-a climat, dispot, da. Era grec, trebuia să-i fac greț. E că știe că România vrea să-l înveață românește. Da. Și grecii zicea... Asta vrea rămâni, știi? Și erau împărțăți. Maia era română, papul era grec. Așa. Nu s-a ducea nici n-am ieșat de ei. Nu s-a ducea nici el. Da. Aici de la tate de Curceau și el ți erau. Ținea cu greții, cu... Era și el era de grec. Și el era părțăți. Avea și el greț acolo, da? Da. Cât e trap? Treaptă-și multe. Câte la dadu iubirea isplăște spândești tuxanea lai tuxanii saușe o tuxanii saușe